Bine ai venit la Școala pentru Părinți! Sunt Gabriela Mihai. Astăzi, lecția numărul 7, despre stabilirea regulilor. Au nevoie copiii de reguli încă de mici? Bineînțeles, stabilirea regulilor pentru copii, încă de când sunt mici, le oferă acestora siguranță și îi învață despre responsabilitate. Responsabilitatea de a respecta regulile, responsabilitatea de a observa și pe ceilalți dacă respectă regulile. Regulile trebuie să fie simple, adaptate vârstei copilului, contextului în care se află familia, să fie de acord cu aceste reguli ambii părinți, astfel încât copilul să nu se simtă derutat atunci când aplică o regulă, și să-i fie explicate copilului în fraze simple, clare, astfel încât el să înțeleagă că respectarea acestor reguli îi oferă siguranță, îi oferă protecție, îi oferă igienă, îi oferă abilități intelectuale, chiar independență după un anume timp. Este foarte important ca regulile cu care dorim să familiarizăm copilul să fie respectate de către toți membrii familiei, adulți sau nu, dar care viețuiesc în aceeași casă. Nu putem impune copilului reguli doar pentru el, pentru că va urma exemplul pe care îl vede de respectare sau nu a regulii respective. De exemplu, dacă regula este aruncăm toate ambalajele de hârtie doar în coșul albastru, atunci toți membrii familiei, fără excepție, vor respecta această regulă, iar copilul, prin observare directă și prin imitare, își va însuși această regulă. Copilul învață în acest fel ce are voie să facă, ce nu are voie să facă, iar tu, părintele său, reprezinți autoritatea părintească, care trebuie să valideze aceste reguli, care trebuie să observe respectarea acestor reguli și care trebuie să intervină atunci când regula nu este respectată. Există reguli care pot fi exprimate prin fraze simple, afirmative, de exemplu, saluți atunci când întâlnești un cunoscut sau traversezi doar pe culoarea verde a semaforului, dar și reguli care pot conține negația nu. Nu folosești telefonul în timpul mesei, nu atingi soba fierbinte sau nu te joci cu fierul de călcat. Regulile trebuie adaptate în funcție de vârsta copilului, în funcție de etapa lui de dezvoltare. Regulile pot fi modificate în timp, după o anumită perioadă, dacă circumstanțele o cer, sau dacă independența pe care a dobândit-o copilul este suficientă. Fiecare familie are propriile ei reguli și nu trebuie să criticăm sau să comparăm sistemul nostru de valori cu al altora. Important este să construim pentru copil un ghidaj de reguli care să-i asigure protecție, respectiv siguranță. Dragi părinți, vrem să trăim într-o lume civilizată? Atunci hai să respectăm cu toții regulile. Unele impuse prin legi, altele care sunt guvernate de legi nescrise. Doar că primele reguli, așa cum ați văzut, se învață acasă, în familie, pentru că, nu-i așa, prima școală este familia. Despre regulile de la școală vom vorbi într-o întâlnire viitoare. Până atunci, continuă să fii cel mai bun profesor al copilului tău. La revedere!